Bună ziua! Noi prezentăm clasa 11A din Liceul Teoretic George Călinescu. Pe parcursul proiectului EcoLife am decis împreună cu echipa noastră să organizăm o vizită la Muzeul Național de Artă, care reprezintă inima artistică a țării noastre. Muzeul a fost fondat pentru prima dată în 1939. În arhitectura clădirii exterioare, precum și interior, predomină arta frumosului, evidențiată prin prisma sufletului omenesc. Ce deține o splendidă colecție de picturi plastice ale marilor pictori autohtoni și europeni. Actualmente, patrimoniul Muzeului Național de Artă al Moldovei numeră peste 39.000 de opere și reflectă dezvoltarea artelor plastice din secolul al XV-lea până în secolul 21. În muzeu este reprezentată cultura țării noastre, care ne elucidează toate tradițiile artistice și emoțiile spirituale. Muzeul Național de Artă al Moldovei deține o colecție valoroasă de artă religioasă. Colecția e compusă de circa 1200 de piese, icoane, obiecte de cult, cărți bisericești, etc. Ne-am implicat cu adevărata plăcere de a deduce cultura artei țării noastre și mulțumim grupului EcoLife pentru așa oportunitate care ne dezvoltă abilitățile și ne ajută nu numai să schimbăm lumea în plan ecologic,